Ok, revenim cu un nou video din nou, da, despre gingerbread, să ziceți, sau dinozaur nebun, sau Be Like Black, sau Be Like White, cum vreți să ziceți. Eu să zic Be Like Black, că are Y Chromate, ok? El este un... ei suflă în microfon și bă, ăsta nu e un video de hating sau ceva, adică doar zic, bă, na, adică se aude foarte prost pe filmare pentru mine, adică, na, și video ăsta îl postez pe la foarte târziu, deci, de ce am voce așa, nu știu, deci când mă trezesc, deci că am o voce, Doamne, ok, hai să reîncepem. Despre gingerbread, dinozaurul nebun și Be Like Black. Ei au făcut niște ei zic, dar fac așa content amuzant, dar suflă în microfon. Deci asta nu ar însemna ceva amuzant, asta ar însemna ceva enervant pentru lume. Adică și pâine zburătoare a suflat în microfon, dar pe bune, dar tu pe bune, de ce trebuie să suflați în microfon? Adică eu nici nu suflu în microfon mai mult eu fac content așa random, de aceea m-am apucat de YouTube. Am vrut să fac videouri cu Minecraft, dar am văzut că nu-mi plac. Și acum ne. Da, deci poate să mai faceți chestia asta, să suflați în microfon, adică e enervant pentru mine și chestia asta, cred că o să fie video de 11 minute, deci da, 12 minute, by the way, deci, da. Da, de ce trebuie să suflați mai mult în microfon? Obișnuiți-vă și voi să nu suflați, ziceți, microfon cam here, suflare în microfon. Bă, asta e chiar enervant pentru unii oameni. Eu nu mă obișnuiesc cu suflările astea în microfon. Doar dacă eu când vorbesc cu dinozaurul nebun și mă joc cu el, normal. Eu mă joc cu el doar așa și după dacă vorbește Be Like Black, Gingerbread sau ăștia peste el, începe să facă ca animalele, ca să știți scuze că ți-am zis că animalele doar așa de exemplu. Deci, no hate me, please. Ok. Da. Și nu uitați să vă spun clopoțelul că mă ajută enorm cu chestia asta. Ca să vedeți mai multe videouri. Nu mă rog așa, doar așa. Doar o să zic că ăștia, bă, de ce te rogi? Bă, da. Nu mă rog, doar face și voi așa și da. Normal, eu încep să nu mai postez atât de des, că sunt ocupat cu... Eu stau mai mult pe TikTok decât pe YouTube. Că nu mai încep să fac pe TikTok, mă uit pe YouTube, deci, nu, o să aveți și contul meu de TikTok în descriere. Da, nu o să, poate să fie un video cu editări, un intro, da, m-aș gândi să mai schimb intro, adică intro măcar plictisește, deci, da, chiar plictisește pe voi, deci, dacă reacționați la videourile astea, la video ăsta, scuze, doar că eu vorbesc așa că noaptea mai zis pe video, cred, nu știu că mai zis pe video, nu știu, dar nu mai încercați să suflați în microfon, adică se aude foarte oribil. Asta a zis și Vlad Munteanu sau Cristi Munteanu pe un TikTok, că se aude foarte groasnic. Adică în TikTok-uri folosești TikTok-ul doar așa de distracție. Dar după vin copiii ăștia de
5 ani. Eu m-am apucat de TikTok doar așa de amuzament, nu să dau hate. Adică pe bune, uitați, adică dacă aș vrea, să bag și typing-uri, să fac pe video 13, dacă aș posta pe YouTube des, adică în fiecare zi, aș face pe clipuri, cred că 40 de vizionări, cam așa, sau 100. Da. Și na, dacă o să ziceți, o să ziceți, bă, da, e adevărat. Bă, dacă postați foarte des, adică o să punem niște subtitle-uri în engleză, că dacă sunt niște americani la mine pe canal, să pun subtitle-uri pe engleză, subtitle-urile o să fie pe on, ok? Eu am pus pe români, da. Și poate mâine și mâine o să fac o reacție la videourile cu... Și da. Deci, asta a fost tot videoul, hai pa! Gassed up shorty, said I need my 40, pull up to the party, yeah, yeah, yeah.